Accidentul a avut loc zilele trecute în orașul Liteni. Un bărbat de 37 de ani din Dolhasca circula cu viteză prin localitate, nu a păstrat o distanță laterală corespunzătoare și a acroșat o mașină care venea din sens opus, condusă de un tânăr de 26 de ani din Botoșani. În urma impactului, mașina condusă de bărbatul de 37 de ani a ricoșat într-un cap de pod și apoi s-a răsturnat pe o parte. Pe imaginile surprinse de o cameră de supraveghere se poate observa cum martorii au intervenit imediat și au încercat să pună mașina înapoi pe roți. Pentru că nu au reușit, localnicii au dat apoi o mână de ajutor pentru evacuarea persoanelor aflate în autoturism. Un bărbat s-a urcat pe mașină, a deschis portiera din dreapta și a scos din autoturism familia formată din soț, soție și un copil. Din fericire, femeia și copilul nu au pățit nimic, iar șoferul s-a ales doar cu răni ușoare. Polițiștii au deschis un dosar penal pentru vătămare corporală din culpă și fac cercetări pentru stabilirea persoanei care se face vinovată pentru producerea accidentului rutier.